Te salut, sunt Gelu Poenariu și te invit în această dimineață să parcurgem devoționalul împreună. Te dor lăbuțele de la toți kilometrii pe care i-ai alergat pe drumurile pietruite de la țară. Ce vacanță îngrozitoare! Ești la 1500 de kilometri depărtare de casă și a trecut o săptămână de când nu ai dat de nicio urmă a stăpânilor tăi, pe care i-ai pierdut când a ieșit din cușca ta în căutare de șoareci. Cu siguranță, o decizie greșită. Nici măcar nu ai avut parte de ospățul dorit. Nimeni nu-ți înțelege mieunatul trist, așa că nu ai cum să ceri îndrumări. Nimeni nu știe cine ești sau de unde vii. Poate dacă o să continui să cauți, o să-ți regăsești proprietarii. Slabe șanse. Poveștile despre animale care își găsesc drumul spre casă de la mii de kilometri departare cu ajutorul mirosului sunt bune pentru filmele lacrimogene. Realitatea este însă alta. Singura pisică care ajunge acasă este cea al cărei stăpân o caută și o aduce înapoi. În Ioan, la capitolul 14, cu versetul 6, Iisus spune următoarele: Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Unde plănuiește Iisus să îi ducă într-o zi pe cei care îl urmează? Noi, oamenii, suntem pierduți, dar nu pentru că proprietarul nostru a decis că s-a plictisit să aibă grijă de noi. Nu am fost aruncați din mers dintr-o mașină undeva în mijlocul pustiului și nici nu am fost legați într-un sac și aruncați pe fundul unui lac. Am fugit de Dumnezeu și suntem departe de El. Nu ajută prea mult dacă le cerem altor oameni îndrumări pentru a ajunge acasă. Și ei sunt pierduți. Caută-L pe Dumnezeu în interiorul tău, îți spun ei. Stăruiește-te să fii suficient de bun pentru Dumnezeu. Ai încredere numai în informații concrete și obiective. Acceptă-ți soarta, spun alții. Creează-ți propriile credințe. Uită-te la duhuri și la stele. Chinuie-ți trupul până devine perfect. Scapă de dorințe, fii indiferent. Asta îți spun prietenii. Gândirea omenească nu te poate călăuzi prin viață spre o veșnicie petrecută în prezența lui Dumnezeu. Destinațiile ei sunt ambigue. Căile ei sunt drumuri închise. Iisus știe unde să te ducă și cum să te ducă acolo. Te-a găsit. El spune: Eu sunt calea, adevărul și viața. Vrei să vii acasă? Numai Iisus este calea. El a murit și ne-a deschis iarăși calea spre Dumnezeu. Numai Iisus este adevărul. El ne oferă o imagine perfectă a lui Dumnezeu. Numai Iisus este viață. El a biruit moartea pentru ca tu să poți trăi veșnic. Este singurul drum pe care te poți întoarce acolo unde îți este locul. Îți doresc o zi superbă!